Salutare mea și bine m-am găsit la tutoriale Minecraft. Ok, eu sunt Geno și vreau să încep o serie cu tutoriale pentru Minecraft. Pot să spun că am experiență destul de mare în Minecraft, joc Minecraft de 5-7 luni. Am învățat multe lucruri și am învățat că Minecraft mereu se schimbă, adică în ultimul timp s-a schimbat foarte mult. Am început să joc de la Minecraft 1.3.2, acum e la 1.4.7. Da, să începem. Bun, odată când începeți lumea, dacă setați să vă dea cu for bonus, ceea ce e foarte bine să faceți, vă recomand să o faceți, îl deschidem, punct, și intrăm, pam, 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 și gata. Bun, acestea sunt niște iteme foarte bune, ne ajută foarte mult la început, hai să luăm și torțe pentru că avem nevoie de ele. Dar eu, ca să fac aceste videouri mai repede și să nu mi-a prea mult timp, de exemplu să omor o vacă sau să tai un copac, mi-am făcut niște iteme mai overpower și care o să le iau acum. M-a spus, ăsta nu e un let's play, eu vreau să fac tutoriale cât mai repede și cât mai la obiect. Hai să-mi pun astea pe mine. Bun, toporul, lopata și cred că o să schimb și limba, ca să fie mai bine pentru voi. Stai că o schimb acum. Sau nu, hai că o lăsăm în engleză, e cel mai bine pentru că sunt o grămadă de servere în engleză. Așa mai vom obișnui și voi cu engleza. Bun. Și învățați cuvinte noi, desigur. Deci haideți să începem. Odată ce am luat acele cufre, mergem să ne căutăm o zonă de câmpie. Dacă prindeți animale până în fața voastră sau le găsiți, omorâți-le. Bun, asta nu mă dă. Așa. Omorâți-le pentru că aveți nevoie de mâncare. Da, după cum vedeți, jos la inventarul unde am eu itemele, deasupra am niște alien și niște coponele. Acele coponele reprezintă starea mea, adică câtă foame are caracterul nostru. Dacă avem acele coponele toate pline, nu se întâmplă nimic, este totul foarte bine, da? Dacă rămânem fără coponele, o să înceapă să ne scadă de viață și într-un final o să murim. Uite acolo că avem lavă, ceea ce e foarte bine. Haideți să-mi pun, uite, cine te rog, o să pun aici un waypoint, dacă mai știu cum. Stai la mă. Ok, config, ia. Set waypoint. Păcăt. Bun. În lavă, pun aici ca să știu să mă întorc. Deci, haideți acum mă duc să-mi caut o zonă de câmpie. Vă recomand să vă căutați o zonă de câmpie, mai ales unde vreți să vă stabiliți. Dacă voi aveți preferințe, știți după preferințele voastre. Da, eu îmi caut o zonă de câmpie, unde am mai mult spațiu să construiesc și unde nu trebuie să defrișez munți sau terenuri mari ca să-mi construiesc o casă. Și văd că aici nu-mi place, că este o mică insulă. Haideți să mă întorc înapoi și merg încolo. Bun, și aud un zombie, nu nimic. Din acel cufre văd că ne-a dat 2 pâini. Așa, mă mănânc. Bun. Haideți să spărgem ceva iarbă. De ce rupem iarba? Hai să spun corect. Deci o rupem, ne dă aceste semințe. Cu aceste semințe le plantăm și ne iese grâu. Ce facem de grâu? Putem să le facem fermă cu animale, pentru că animalele le putem captura sau închide într-o construcție sau într-o mini-fermă. Cu ajutorul grâului. Bun, și asta o să vă arăt în niște episoade mai încolo. Cât am strâns, 8, e de ajuns. Bă, uite, eu ce să mă stabilesc aici, e foarte bine. Bun. Haide să iau asta aici. Bun. Și văd că am aici niște lemn. Stați să mă duc să mai tai puțin lemn. Aveți nevoie de lemn ca să vă construiți casa. Așa că să rupem cât am. 17 cu 12, eu zic că e de ajuns. Mai încolo să mai strâng eu. Băi, haide să începem. La început aveți nevoie să prelucrați lemnul înainte ca să folosiți. Bun, și acum să facem un crafting table. Crafting table este, să zic eu, mama Minecraft-ului. Fără el nu puteți să faceți absolut nimic decât dacă aveți game mode. Bun, haideți să separăm și lemnul ăsta. Bun. Și haideți să ne construim o casă, nu? Aici facem ceva, improvizăm rapid. O fac. Bun. Pam, punem aici, nu facem de prea mare. Fac-o. Stai puțin. Așa. Bun, iau carne. Construim aici ceva rapid, pentru ca să nu ne apuce seara. Bun. Pam. Cu timpul o să ne dezvoltăm, o să vedeți. Da, liniștiți. Acum, ceva provizorul, ceva care să nu vă ia mult timp să-l faceți. Înainte, pe alte versiuni de Minecraft, noaptea venea mai repede, acum nu știu ce vine așa de greu, dar e în avantajul nostru. Asta știu că am pus și undeva mai uitat aici. Mai avem lemn? Da. Haideți totul să mai transformăm. Acum, nu merg după pretenții că... sau totuși folosim așa. Bun. Avem aici o mini căsuță. Fac. Ia să rupem asta aici, nu ne așa. Și să ne menajăm puțin casa. O să sparg aici un cub. Bun. Și aici altul.
Sper să nu tragă ca și mine. Ok. Hai să rup ăsta și să-l pun în altă parte, pun aici într-un colț. Pun aici. Bun. Și hai să facem o ușă. Odată ce v-ați construit casa, de fapt aveți două opțiuni. Una să faceți o casă în pământ și una să faceți una afară, cum am făcut eu acum. Odată ce aveți casa, este... Și vă recomand, acum trebuie să facem o ușă. Cum se face o ușă? În felul următor, așa avem ușa. Și o punem fix așa, ca să ne ocupe spațiul înăuntru. Da. Da, să mai punem unul aici. Perfect. Acum că avem o ușă, de ce nu trebuia să ne facem torții? Asta însemna să mergem la minat. Cred că o fac de aici, înainte. Pun acopără asta aici. Și ca să ne fi făcut torțe, trebuia să mergem la minat. Dar noi, cum am avut bonus chest-ul, nu mai este obligatoriu pentru că ne-a dat deja Minecraft-ul. Totuși, haideți să folosim aceste torțe. Punem una în casă, nu, hai punem două. Și punem două pe lângă casă. De ce? Aceste torțe fac lumină noaptea, nu? Lumina nu atrage monștri. Unde e întuneric, monștrii spawnează și vin. Unde este lumină, monștrii nu spawnează. Ceea ce este foarte bine, te poți descurca singur fără nicio problemă. Bun, hai să spargem. Bun. Mi se pare că avem un târnăcop, îl folosesc pe ăsta. Bun, hai că mergem bine. Și da, cum v-am spus, deja mi se negrește ecranul. Și pe afară la fel. Au două vacă. Bun. Punem torța aici. Ca să o folosim. Să vedem și noi ce face pe aici. După cum puteți vedea, am dat de un minereu. Acest minereu se numește aur. Pardon, fier. Și, după cum puteți vedea, nu putem sparge chiar așa de repede cu pickaxe-ul de lemn. Dar o să-l luăm oricum. Bun, haide mă. Doar ca să vedeți cum arată. What the... Nu, cred că din cauza că am luat cu un pickaxe de lemn. Cred. Pentru cum v-am zis, Minecraft-ul se schimbă mereu și nu sunt informat cu toate schimbările. O să mă informez după acest video. Bun, stai, o să-mi iau torța. Avem 4 iron-ore, 4 minereuri de iron, ceea ce este foarte bine, ne vom putea crea alte iteme. Bun. Să băm mai jos. La ce suntem? Suntem la 53. Bun. Lăsăm că să nu dau nicio... Deci, hai să mai stau puțin mai jos și după aia o să vă arăt niște stiluri de a mina. Văzute la alții și practicate și de mine. Bun. Văd că nu dau de call, ceea ce e foarte nașpa. Cum se iau și pe asta? Așa. Unde ești? Aici. Bun. Hai să mergem și să-i dăm. Pam. Bun, și în sfârșit am dat de call. Cred că puteți să vedeți. Stai, să nu mă asta cu noi. Să vă arăt. Să vedeți bine cum arată call-ul. Ăsta e call. Haideți să luăm. Avem nevoie de el. Ne dă experiență, cum puteți vedea. Ceea ce e foarte bine. Înainte minatul call-ului, adică cărbunelui, nu era prea interesant, adică mai mult îl luai pentru torțe, îl găseai în cantități foarte mari. Acum e foarte bun pentru că îți dă multă experiență dacă mi-ești foarte mult call. Bun. Și haideți să-l iau mai repede. Bun, așa. Am făcut rost de call. Hai să mergem mai jos. Și totuși mă voi opri aici. O să mă duc sus. Să-mi iau... Adică să-mi fac torțe. Cred că afară e noapte. E întuneric. O să stopul aia. Pentru că nu vreau să vină vreun schelete la mine în vizită. Să-mi tragă pe fereastră. Așa. Și mi-a spun. Și aici. Bun. Cum vedeți, nu s-a spawnat niciun monstru. După cum puteți vedea. Da? Și setările sunt pe easy. Bun. Haideți să vă arăt cum se face o torță. Bun. Avem nevoie de un stick. Stick-ul se face din lemn prelucrat și un stick se face așa. Bun. Am făcut 4 stick-uri. Haideți să facem niște torțe. O să folosim două bucăți de coal, 2 bucăți de cărbune, tot la el. Bun. Cam atât pentru video de astăzi. Asta a fost primul video, episodul pilot, cum se spune de obicei la seriale. Vă aștept în episodul următor unde să vă arăt noi și noi chestii. Eu sunt John Oprah, de data viitoare vă doresc baftă. Nu uitați, exprimați-vă opinia printr-un coment sau un like dacă v-a plăcut. Dacă nu v-a plăcut, dați un dislike și spuneți de ce. Nu mă interesează că e like sau dislike atât timp cât îmi spuneți de ce l-ați dat.
Până data viitoare, eu vă doresc o zi bună. Baftă!